orice lucru ce vine din pământ trebuie să meargă tot în pământ. Poate la prima vedere pare disgrațios, dar atât de benefic pentru aceste minunate plante. Nu rămâne decât ca să profitați și voi de ce vă dă grădina, așa, și un sfert în ceea ce vă dă, adică resturile astea, să le băgați înapoi. Să fie perfectos pentru ele, căci se vor bucura în felul lor. Bineînțeles că nu sunt ființe să exprime o bucurie absolută, dar se bucură. Cineva a zis să le bag în pământ, zic nu le bag în pământ, le las așa, ele se usucă. Și la toamnă, după ce nu o să mai fie vegetație, o să pun niște iarbă de aici, de la peluză deasupra. Vedeți, acolo se usucă, o lasă să usuce. Așa. Și după aceea o să mai pun niște pământ pe deasupra, o să cumpăr pământ din comerț și o să-l pun cu un strat pe deasupra. Nici de cum nu o să sap pământul. O să las așa și am prietenele mele râmele care își fac treaba singurele aici. Da, și totul e bine. Păi vă mulțumesc pentru atenție și nu uitați, nu aruncați nimic din ceea ce pământul ne dă, din roadele lui. O parte la stumăcel și o parte revine înapoi pământului să bucure. Au revoir!